Salut și bine v-am găsit la un nou episod, sau mai degrabă un nou storytime, care de fapt e primul storytime. Storytime-ul ăsta este cum era să fiu prins de ambulanța neagră. Și da, sună nebunesc. O să vă explic cam toată ziua ce s-a întâmplat, ca să fie videoclipul cât mai lung. Mă trezesc dimineața. Bine, acum să înțelegeți un lucru. Storytime-ul ăsta nu s-a întâmplat anul ăsta sau anul trecut, prin 2023, când eram eu mai mic sau... Na. Deci, mă trezesc eu într-o dimineață cu cheful de să mă joc așa cu mingea, să mă plimb, chestii de alea normale. Cam pe la vreo ora 5, așa. Nu! Așa. Pe la vreo ora 5-6, acum să fie de înțeles, era o zi de vară. Mă duc și am ajuns eu la terenul nostru de fotbal, care nu-i chiar așa de mare, dar o să zicem teren, așa. Când am ajuns, erau acolo câțiva băieți și un prieten de-al meu, care e foarte, foarte bun, prieten cu mine, și am zis să jucăm puțin și după să, cum se cheamă, să ne plimbăm cu bicicletele. Așa am făcut, ne-am jucat niște fotbal și ne-am dus să ne plimbăm cu bicicletele, că altceva nu prea mai aveam ce să facem la fotbal, că au venit de aia mari. Și am decis să ne ducem pe la poartă, pe la el, să ne jucăm. Așa, am făcut. Am ieșit din teren, așa, ne-am luat bicicletele și ne-am dus. Am ajuns la poartă la el. Au luat mingea și am zis să ne jucăm noi acolo, la poartă la el, cu mingea lui. După vreo cam cât o oră sau câteva minute așa, să vedeți cine apare. Ați ghicit? Nu, n-ați ghicit. Apare ambulanța neagră. Da, ambulanța neagră. Acum norocul nostru era că una bucată la mână, bicicletele noastre le-am băgat în curte ca să... Nu. Că dacă tot eram la el, noi am zis să ne jucăm cu mingea pe stradă. Și am zis să băgăm mingiile la el. Adică mingiile, scuzați-mă, bicicletele. Nu știu ce am. Parcă mi-e cam frică, nu știu. Am băgat noi una bucată minge, doi bucată... Bro, eu nu știu de ce zic la mingi. Nu știu de ce zic la biciclete mingi. Nu știu de ce, mă încurc acum. V-ați prins voi dacă mai zic cumva mingi din greșeală, să știți că este bicicletă. Așa. Ne punem noi bicicletele în curte la el, frumos, și începeam să ne jucăm. Băi, și după câteva minute a venit ambulanța neagră, vă repet. Și noi am zis, repede, ia mingea, aruncă-o peste gard. El a intrat pe poartă, eu am sărit gardul. Mai era și un gard de la mare, să fie de înțeles. Am sărit de... Nu mai puteam. Și cam cât am stat la el de când a plecat ambulanța neagră. Am fugit. Nu că am fugit. Am băgat așa și dă-i. Că frică. Și nu-i prea bine. Ne-am dus. De fapt, eu m-am dus, că el a rămas acasă. Ce noroc avea că era la casă la el. Când i-am dat am dat-o de schimbătorul ăla de era să-l stric, a întâia, du-te! No? Și eu de atunci am prins frică de ambulanțe negre. Cred că și vouă vie frică acum, nu?
Da. Și să fie de înțeles că eu nu sunt chiar de multe ori cu chestii de-astea horror. Mie îmi plac unele. Și jocurile horror îmi plac. Multe chestii horror. Dar dacă e cumva prea, no, du-te. Și dacă le trăiesc și eu pe coajă, cu mituri urbane de-astea, mai zic și unii. Da, bă, ambulanța neagră. Vini, tia, știi, scobești în organe. Și îți ia organele, băi. Și te omoară. Cam așa era, no. Dacă locuim la sat, no. Aia e, că eu locuiesc la sat și... Ia, băgăm și noi o schemă. Perfect! Și să vă dau un lucru. Duminică va fi ziua mea. Și ca să vă răsplătesc și pe voi, nu știu cum vă răsplătesc eu pe voi că e ziua mea, ok. Voi face un episod. Orice episod vreți voi. Și cam acesta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Și ne revedem cu al doilea episod. Că mai am 2 episoade de făcut. Că n-am făcut nici ieri, nici alaltă ieri. Dar până atunci să terminăm și noi hobby-ul ăsta. Este un joc foarte, foarte tare. Parcă se numește Snowboard Master, parcă. Dă-i. Și putem face multe chestii. Ia uitați. Stai. Nu, Elytra. Unde e Elytra? Perfect. Dă-i. Elytra. Și dă-i. Uici. Nu. Revenim când suntem jos. Gata. Scor! 1313, băi! Ia, facem schimb. Bă, da. Eu când sunt mic sunt foarte bun la jocuri. Dar și când sunt mare. Ia, schimb. E PT, nu-i corect. Și gata, am făcut schema. Și cam acesta a fost episodul. Și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!